De ce are dinții zici că e Dorian Popa? Dacă aș fi femeie între 40-60 de ani și aș avea un pic de burtică, acum mi-aș lua nu 2, mi-aș lua 4. Să aducă cineva microscopul, vă rog, că nici cu microscopul nu pot să-mi dau seama ce scrie pe meniul ăla. Hai noroc, poate mă știți ca băiatul ăla de pe TikTok care testează rețete virale sau ăla ce vă arată smocuri pe Miraj. Salut, eu sunt Velche și nici eu nu știu ce fac de fapt. Însă, un lucru pe care îl știu e că a devenit un trend să-ți deschizi business și să te ocupi singur de marketingul business-ului tău. Alt lucru pe care îl știu e că nu toată lumea a fost făcută să fie în față la cameră. Așa că pregătiți-vă că astăzi o să râdem destul de bine la niște reclame pe care le-am găsit și mă bântuie de ceva vreme încoace. Reclama asta pe mine mă bântuie de câteva luni încoace. Este o reclamă, dar de fapt vă las să vedeți. Trebuie să-mi pun căștile pentru asta. Ok, asta chiar e tare. Acum poți să câștigi bani direct pe Vista. Eu nu am auzit în viața mea un audio mai înfundat într-o reclamă ca audio băiatului ăsta. Plus că chestia aia, e antivânt. Sper că nu-ți bate vântul în casă. Văd că ai braț prin casă, dar sper că nu-ți bate vântul prin casă. Timp bani pentru stilul tău. Tot ce trebuie să faci e să postezi outfit-uri, să dai review-uri și să fii activ în comunitate. Dar de ce ieși afară? Care e scenariul acestei reclame? Ok, asta chiar e tare. E el pe canapea, el care se încalță, își pune geaca. Stai Bum. opinii despre outfit? Pe afară. Mamă, mă scuzați. El vorbește despre o firmă de fashion. Cum poți să faci bani dând păreri despre outfit-uri. Dar eu nu, înainte să începem, eu nu sunt un expert în ale fashion-ului. De obicei mă îmbrac monocromatic de la H&M, deci nu am ce discuta. Dar mie asta nu mi se pare fashion. Arată efectiv ca un butuc. Descarcă aplicația Vista și vezi cum funcționează. Pe voi nu v-a făcut să vă descărcați aplicația Vista? Eu am primit reclama asta, o primeam zilnic timp de o lună pe la finalul anului 2025. Poate mă vede și pe mine telefonul meu că mă îmbrac urât, dar Vista nu pare să fie soluția. Dacă așa se îmbracă toți pe aplicație, it's a no for me, dog. Asta e doar una din toate reclamele pe care le avem. A doua reclamă. Salut, eu sunt Dacian. Salut Dacian, poți să-mi spui și mie de ce filmezi cu interfonul? Dacă mă închinui pot să număr absolut toți pixelii de pe ecran. Și vreau să zic că la Nobori avem meniu de all you can eat. Aveți meniu de all you can eat, dar nu aveți bani de un microfon, că iau pe bucătarii pe fundal care vorbesc. Mie mi se pare inadmisibil ca în 2026 să filmezi cu un cartof. Eu nu, de pe un cartof scoți o calitate mai bună dacă îl pui într-o lumină ok. Caption-urile stil cap ca 2016. La Nobori avem meniu de all you can eat, Ok. Deci să înțeleg că face reclamă la un restaurant. pe care îl găsiți de luni până miercuri, Cat, mult mai în stânga. între orele 12 și 18. Este o ofertă foarte faină, unde te bucuri de 2 ore la doar 100 de lei. Meniul este foarte vast, de la preparate cu carne, Asta e meniul, da? Să aducă cineva microscopul, vă rog, că nici cu microscopul nu pot să-mi dau seama ce scrie pe meniul ăla. Pot să înțeleg all you can eat și Nobori, 100 de lei de persoană. Ce ați vrut să arătați prin pozele alea două? Că există meniu? Până și calitatea la poză e foarte proastă. Deci eu asta nu pot să percep. Există persoane și cel mai probabil și băiatul ăsta, n-am nimic cu băiatul ăsta, dar există persoane care sunt plătite să facă astfel de clipuri și marketingul se plătește destul de bine. Dar eu nu aș putea să fiu owner de restaurant și să dau bani pe așa ceva. Scriptul e foarte prost făcut, se oprește, se bâlbâie, caturile sunt date prost, deci tot e prost în reclama asta, inclusiv calitatea video, de acolo am început. Deși oferta arată bine cu 100 de lei și dacă mă uit un pic, mai bine postați mâncarea decât un astfel de videoclip. Platouri. Ce vorbim? Oferta aia sunt sigur că e bună, dar felul în care alegeți să dați mesajul mai departe, it's a no for me, dog. Aici intrăm în target audience 40-60 de ani, da? Femeile care nu pot să scape de burtă. Fiți atenți, peak marketing. Burtica aia de jos nu e de la mâncare, e de la cortizol. Mulțumesc că mi-ai spus, acum știu să-mi reglez cortizolul. Burtica de care simți că, indiferent ce faci, pur și simplu nu vrea să dispară. Susținerea digestiei și o nutriție corectă joacă un rol uriaș în modul în care corpul tău gestionează cortizolul. Până aici suntem de acord. Atenție ce spune de acum încolo. Ajutându-te să te simți mult mai puțin umflată, cu o linie a maxilarului pe care chiar o vezi și pantaloni care îți vin mult mai bine.
Asta a devenit Hairbox asta te învață să fii mogăr, cred că. metoda mea preferată de a-mi readuce digestia în echilibru în ultima perioadă. Are fibre, vitamine, complex de B-uri, matcha, enzime N-are cum să n-aibă matcha. Are matcha! Vândut! Al meu! De ce pune matcha în chestia asta? E o chestie de... Nu știu. digestive și bacterii vii, fără zahăr. Doar ingrediente reale N-are zahăr, puteți bea oricât. care susțin digestia, nutriția corectă și procesele naturale de detoxifiere a corpului. Și pe deasupra e super gustoasă. Minte. Toate produsele de genul care arată așa verde, toate sunt rele. Pentru că nu ai cum să bagi atâtea vitamine și probiotice și bacterii vii și toate cum le marketează ăștia și să fie și gustos. E imposibil, e o chestie de care trebuie să sacrifici puțin, știi? Păi, e un gust rău, dar uite, mă ajută la digestie, mă ajută jos acolo să-mi reglez cortizolul. Dar felul în care spune chestia asta, felul în care ai făcut marketingul, mi se pare că funcționează numai la cine habar n-are de cum funcționează nutriția. Nu mai stau să analizez obsesiv lucrurile mărunte, mai ales ingredientele și caloriile. Dacă bei ăsta, nu mai trebuie să-ți numeri caloriile în viața ta. Bea un Hairboxa din ăsta și poți să mergi să mănânci la KFC de 100 de ori pe zi. Tot slăbești, burtica aia de jos. Hairboxa, tati. Cum crezi că fac toate modelele? Slăbesc prin deficit caloric? Nu, tati. Hairboxa. Ce urât sună numele. Poftă de dulce ca și înainte, ceea ce e o nebunie, pentru că înainte nu puteam termina o masă fără ceva dulce. Produsele astea se vând extrem de repede. De Sunt absolut sigur că se vând repede. asta a trebuit să-mi fac stoc dublu înainte să filmez videoclipul. Și chiar acum au o ofertă specială pe site pe care nu vrei să o ratezi. Îți recomand sincer să iei cât încă sunt pe stoc. Dacă aș fi femeie între 40-60 de ani și aș avea un pic de burtică, acum mi-aș lua nu 2, mi-aș lua 4. Sigur au și opțiuni din alea de îți iei 7 și îți dau ei bani. Dacă comanzi acum, ai 20% reducere cu codul NEW20, așa că verifică linkul de mai jos. Deci dacă n-ați știut până acum și n-ați reușit nici cum să slăbiți, să știți că deficitul caloric ăla nu face nimic. Hairboxa, tati. Hairboxa pentru o burtică sănătoasă. Cred că a lăsat cei mai bun pentru final. Mai avem una pe astăzi. Every time we touch, I get this feeling. Every time we kiss, I swear I could fly. Eu nu m-am uitat la ce scrie pe foile alea. Mă uit mă cum fata asta are fațete de zici că e Dorian Popa și face lip-sync absolut greșit. Bă, e fata săracă, e foarte inocentă și eu înțeleg că în situații de genul există două persoane care ar putea să fie de vină. Regizorul care regizează tot și ar fi trebuit să-i pună muzica pe fundal și fata să facă un lip-sync corect, pentru că nu e foarte greu să faci un lip-sync în engleză. Sau poate chiar fata, bă, mai greu cu engleza. În ciuda tuturor chestiilor, nu pui un videoclip de genul și să te aștepți să fie un marketing bun. Iubita ta nu vrea ciocolată. Vrea ofertele de la Glow Up. Stați că mai este. Există un efect pe TikTok de poți să-ți albești dinții dacă dorești. Exact aia îmi duce. Sunt prea alb ca să fie natural. Bravo ei! Are o igienă dentară peste medie această fată, acest model. Și asta a fost un scenariu de reclamă de la un business românesc. Cu cine am ales din video ăsta? De Valentine's Day, iubita ta nu dorește ciocolată, că dorește manicură, pedicură. Cu Hairboxa slăbești indiferent de câte calorii mănânci. Cu V-Style faci bani dacă îți dai cu părerea, dacă te îmbraci ca un butuc. Și la Nobori sus și băieții își filmează clipurile cu interfonul. Nu mă înțelegeți greșit, eu n-am nimic cu absolut nimeni care a filmat clipurile astea. Fiecare își face marketingul cum vrea. Dar tot ce vreau e ca marketingul pe care îl faceți, bă, să-l faceți măcar un pic de efort să depuneți. Cine-i responsabil pentru a apăsa upload pe TikTok sau unde vă puneți ad-urile, ție ar trebui să-ți fie rușine. Puteți să faceți mult mai bine. Dacă mai aveți reclame, puteți să mi le lăsați pe Instagram, pe Notvelche. Dacă mai vreți clipuri de genul, spuneți-mi că mai facem. Îmi place foarte mult să mă râd de reclame prost filmate. Plus că eu îmi iau un trigger personal când văd lipsa de efort. Dați un follow, dați un subscribe. Hai, vă pup pe tata pe toți.